Bine ai venit la Realitate Știință Mister. Dincolo de granițele științei, acolo unde rațiunea atinge necunoscutul, începe călătoria spre misterul conștiinței. Aici, fiecare întrebare devine o poartă către adevăr. Întrebarea care persistă dintotdeauna. De mii de ani, omul a privit sfârșitul vieții cu aceeași întrebare tăcută. Ce se întâmplă după? Religii, filozofi și poeți au vorbit despre suflet, dar știința modernă a evitat mult timp să se apropie de acest mister. Astăzi însă, ceva s-a schimbat. În ultimele decenii, fizica cuantică a început să ridice vălul de sub care ies în față unele întrebări pe care cândva doar misticii îndrăzneau să le rostească. Iar una dintre ele este poate cea mai tulburătoare dintre toate. Este sufletul uman nemuritor? Când știința atinge misterul. Oamenii de știință americani au început să vorbească tot mai des și la modul cel mai serios despre posibilitatea ca viața să nu se încheie odată cu sfârșitul corpului fizic. Cercetările aflate la granița dintre neuroștiință și fizica cuantică sugerează că sfârșitul trupului fizic nu este finalul existenței, ci o tranziție către un alt nivel al realității. Potrivit unor teorii îndrăznețe, conștiința, ceea ce noi numim suflet, ar putea fi o formă de informație cuantică, stocată în interiorul celulelor nervoase. Teoria microtubulelor. Această ipoteză a fost formulată de fizicianul Roger Penrose și medicul Stuart Hameroff. Ei au propus teoria ORC-OR, conform căreia microtubulele din interiorul neuronilor acționează ca niște canale cuantice capabile să proceseze informație la nivel subatomic. Cu alte cuvinte, sufletul nostru, sau esența conștiinței, ar fi codificată în aceste microstructuri. În clipa în care viața părăsește trupul, undele de informație cuantică nu se sting, ci se răspândesc în univers, asemenea unei energii care se transformă. Călătoria sufletului. Mulți oameni care au trecut prin experiențe la limita vieții descriu exact această senzație. O lumină, un tunel, o eliberare a conștiinței din corp. Pentru cercetători, aceste relatări nu mai sunt simple mărturii mistice, ci posibile dovezi că informația conștiinței părăsește corpul și revine atunci când viața este restabilită. Dacă sufletul este o formă de informație cuantică, atunci nimic din ceea ce suntem cu adevărat nu se pierde. Momentul în care viața fizică ia sfârșit ar putea reprezenta doar o schimbare de stare, o trecere a conștiinței către un alt plan al realității. Întrebările fără răspuns. Dacă sufletul este informație cuantică, unde merge după ce viața se încheie? Se reîntoarce în univers ca un câmp de energie conștientă? Se poate reîncarna, regăsind un alt corp? Sau rămâne suspendat într-o dimensiune a conștiinței pure? Răspunsurile nu sunt încă clare, dar știința începe să recunoască faptul că realitatea conștiinței nu poate fi explicată doar prin biologie. Experimentele arată că informația nu poate fi distrusă, doar transformată. Asta înseamnă că și esența noastră ar putea fi indestructibilă. Viața care nu se stinge. Poate că sufletul nu este un mister doar pentru religie, ci și pentru știință. Poate că universul însuși este un mare câmp conștient, în care fiecare suflet își lasă amprenta. Adevărul complet poate fi dincolo de înțelegerea noastră, dar un lucru devine tot mai limpede. Sufletul, sau conștiința, nu se stinge odată cu trupul. Se transformă, se mută, se continuă. Poate că nemurirea nu este o promisiune, ci o lege tăcută a universului însuși. O lege ascunsă în fiecare atom al existenței, care ne amintește că, dincolo de limitele vieții, existența continuă. Trupul se stinge, dar întrebarea rămâne: ce este sufletul? Poate că răspunsul nu se află în laboratoare, ci în vibrația tăcută a universului. Fiecare clipă de conștiință este o dovadă că viața nu se oprește, ci se transformă. Dacă subiectul ți-a stârnit curiozitatea, lasă un comentariu, împărtășește-ți ideile.
Mulțumim că ai fost alături de noi pe canalul Realitate Știință Mister în această călătorie în care știința și misterul pășesc împreună spre necunoscut pentru a ne dezvălui realități și adevăruri. Până data viitoare, privește cerul și ascultă tăcerea dintre lumi. Nu uita să apeși pe butonul de like, să te abonezi și să activezi clopoțelul pentru a nu rata următoarele episoade.